Niciunul din cei care sunt aici n-a ales numele ăsta. Da. Un fost membru al trupei. Și cumva alegerea a fost destul de stupidă, nici nu merită povestită. Dar... Totuși a avut o legătură cu o casă roz. Da. Ideea e că cumva numele ăsta a început să capete valențe noi și o oarecare forță și, pentru noi cel puțin, odată cu concertele pe care le-am susținut în formula asta. Adică inițial pare așa un nume dat la mișto. Numai că acum îl asociem cu un soi de autoironie vis-a-vis de roz. Și ne place, adică e... Am cântat în timp cover-uri. Nu foarte mult. Pentru că lumea ne întreba când scoateți ceva al vostru, când se întâmplă ceva cu voi, adică oficial cumva. Și am început să compunem, eu și cu Adu. Inițial au mai fost doi băieți cu noi care nu mai sunt astăzi. Și... mai spuneți voi? Și am ajuns în formula asta când? Acum 8 luni. Da. Parcă da, am acum 8 luni. Da, în toamna anului trecut. Erau unele piese deja scrise, deja compuse. Când au venit băieții, le-am modificat puțin. Pentru că s-au schimbat și instrumentele. Până să vină Călin, de exemplu, nu cântam cu tobe. Totul era făcut pe calculator. Era o singură chitară. Când a venit Răzvan, a apărut a doua chitară. Și piesele au suferit modificări. Spre bine. Și aia au venit alte piese. Deci piesele diferite. Eu sunt elev încă și fac muzică în fiecare zi, fac și la școală muzică, sunt la un liceu de arte și nu am alt backup în afară de muzică, adică nu cred că aș putea trăi din altceva. Nu prea mă pricep la nimic altceva. Eu am terminat geografie, dar cred că nu are nicio legătură cu muzica. Da, dintotdeauna am vrut să fac muzică. Clar, de când m-am apucat de chitară, de acum 7 ani, cred. Și întotdeauna am vrut să cânt. Am vrut să lucrez cu oameni serioși care îmi împărtășesc aceeași viziune asupra muzicii. Eu am terminat actorie și treaba asta cu muzica a fost un soi de accident. Un soi de accident care a devenit un soi de virus și care acum mi ocupă cam tot timpul și aș vrea să fie așa în continuare. Legătura între actorie și muzică clar există și e foarte, foarte strânsă. Numai că în momentul în care m-am apucat de muzică, am avut senzația că o iau total de la zero. Adică cumva nu e același lucru să fii pe scenă ca actor și să fii pe scenă ca performer muzical. Așa aveam senzația la început. După care mi-am dat seama că foarte multe chestii pe care le-am învățat la teatru au aplicabilitate foarte bună și pe muzică. Și încerc să le leg cât mai bine, adică să-mi aduc aminte cam care sunt
care erau pașii de construcție, cumva, a unui personaj, care se aplică foarte bine și pe partea asta, pe latura asta muzicală. Dumnezeu? Da. Eu cred că sunt un artist plastic în devenire. Sper. Studiez la Facultatea de Arte din Iași. Și o legătură între artele vizuale și muzică, da, există. E vorba de compoziție și găsesc foarte multe asemănări între compoziția muzicală și compoziția vizuală. Da, ideea asta cu latura cinematică a muzicii noastre a venit cumva, nu știu, destul de natural. N-am stat să o gândim foarte mult. Păi, aici ce să facem să fie mai cumva. Pur și simplu mergea totul pe film, cumva pe film. Și am zis că ce fain ar fi dacă muzica ar putea să meargă ca un fel de soundtrack pentru ceva, imagine, o poveste, Oricum, am folosit mult natura, într-adevăr, folosim foarte mult natura, foarte multe păduri, foarte multe cadre de astea, de tot felul de plante, am vrea și sperăm să fie așa, deși multă lume a zis că muzica noastră creează așa o stare de claustrare, de un pic depresiv. Am vrea să ne deschidem mai mult, să dăm o senzație de libertate, și cumva cu am pierdut total. Da, ai spus ce ai spus. Dar nu știu exact cum să... Nu, cred că nu vrem să ne limităm doar la o stare anume. De exemplu, noi cântăm muzică tristă și atât. Există mai mult de atât în muzica noastră. Și cumva partea asta cinematică îi aparține mult și lui Justin, adică Justin este băiatul care ne-a făcut toate videoclipurile. Tot ce o să găsiți pe net cu noi e filmat de el. Sunt ideile lui cu care m-am rezonat noi foarte fain și practic am fost de acord. Adică am zis, da, fă ce vrei că e bine. E zona care, da, vrem să ajungem acolo, îmi place. Pe Control Day Out, pe 27 iunie, deschidere la Arms and Slippers pe cât? 20. Pe 20 iunie la Iași. Chiar în Iași, da. Da. Și sperăm un EP. Terminat. Acum, în vară, da. Lucrăm la EP acum. Mai avem de înregistrat o piesă. Și când în iunie sau în iulie sperăm să lansăm acum.
altă chestie importantă, zic eu, care mi s-a întâmplat și mă bucur că s-a întâmplat, e că în urma unui concurs care a avut loc pe Twitter, am reușit să avem un articol destul de drăguț într-o publicație londoneză de muzică, care se numește Music Week. Și, în mod normal, dacă vrei să apari acolo, ar trebui să plătești vreo 300 de lire. Numai că am avut bafta asta cu concursul, care a fost fix pe ultima 100 de metri și nici nu ne-am gândit, băi, câștigăm, nu câștigăm, noi trimitem acolo, că oricum scopul nostru este să bombardăm cât mai multe publicații și oamenii interesați de muzică să ieșim și noi puțin la lumină cu ceea ce facem. Și am avut bafta asta, să ne scriem azi și mâine să apărăm în Music Week, ceea ce e foarte fain. Și cumva E un pas important pentru noi.